evident pentru dezvoltarea democrației, ca încredere ridicată în partea de parlament și guvern și minimizarea corupției. Că democrațiile liberale asigură calitatea de gen și că asta în viitor ajută mult mai mult să infuzeze politica cu mai multe valori morale, pentru că ele sunt mai interesate de genul acesta de abordare. Democrațiile liberale se construiesc cu cetățeni educați, tehnic și politic și implicați civic. E cea mai mare vulnerabilitate noastră. Educația și cercetarea au în sensul acesta un rol major, inclusiv în faptul de a avea o viziune foarte clară asupra stării democrației, stării participării din țara. Noi facem sondaje doar cu cine vrei să voteze. Și nu facem cercetări pe fond. Care este starea cetățenii? Sigur că, în mod normal, o guvernare bună se construiește cu multă competență. Pentru asta ar trebui să mai și recunoști, pentru asta ar trebui să te mai și consulți cu oameni competenți în decizia politică. Se corelează categoric relația cu construcția unei democrații liberale, faptul de a avea acces la bunurile primare, la educație, la sănătate, la dezvoltare personală. Ne spuneam intervievată în cercetarea noastră făcută la Bunătoare. Da, la noi ai bani, ai sănătate, ai bani, ai libertate, ai bani, ai dreptate. Deci, acest gen de corelații face ca cetățenii de aminte să n-aibă încredere în instituții. Vă mulțumesc și cred că cu libertatea responsabilă e o condiție a autoafirmării și creativității. Urez universităților și Academiei Române să joace rolul meritat și atât de necesar ca pentru cunoașterea și dezvoltarea societății și a cetățeniei noastre. Noi avem inclusiv la nivelul sociologilor oameni care participă în fiecare an la aceste cercetări, cum ar fi World Value Survey, multa noi o fie la ICCV, la Otto Fisch, la Facultatea de Sociologie, în mod normal, cred că ar fi foarte important să-i ascultăm periodic, ca să înțelegem periodic ce ne stă nouă fiecare în putință pe partea noastră de lume. Să mai fie chiar așa. Mulțumesc! Și despre cum ar trebui să arate ele ca să aibă fundamente morale și să avem
atunci când noi facem istorie cu copiii, pentru că e foarte important ce faci cu ei până devin cetățeni cu drepturi de plin. Preferăm să facem o istorie în jurul războaielor de independență, alte evenimente de genul ăsta și ieșim din școală fără să cunoaștem istoria drepturilor civile și politice și astfel de cum ele au fost câștigate la noi. Da, asta este un alt rezultat al culturii politice. Și da, dacă am ști, am ști că aceste lucruri s-au câștigat peste tot. Cu durere, cu sânge, cu închisoare, cu dezonorare, cu izbonire, într-un mod îngrozitor. Dar, tocmai de aceea, trebuie să le onorăm. Mai libertate. Libertatea, democrația, respectul pentru demnitatea umană nu sunt niciodată cucerite. Sunt tot timpul sub asalt și tocmai de aceea noi nu putem să ne culcăm pe o ureche, cum s-a întâmplat, de exemplu, cu clasa noastră politică după intrarea în Uniunea Europeană, au zis că suntem democrați. Nu, bine. Fain, ne-au primit. Și cu asta facem o mare pauză de la cerințele respective. Nu știu dacă v-am răspuns cum ați vrut, v-am răspuns cum am putut. De intervenții, domnul academician Florentău. Mă gândeam că această expunere ar fi făcută în Parlamentul României și mă gândeam că majoritatea celor de fața fracțiunilor ar fi putea făcută de principiile enunțate. Și atunci ne putem întreba de unde această mare discrepanță între obiective, chiar în recunoașterea căilor pentru atingerea acestor obiective și realitate. Eu vreau să fac în legătură cu asta o scurtă observație. N-am depus întrebări. Bazele democrației liberale, așa cum le-a prezentat foarte clar și sistematic aici, la Elaniroiu, sunt relativ vechi. Și prima propoziție a fost există trei principii. Ala de principiul libertății, a egalității și mi se pare că era formulat a comunității. Îl putem numi și al solidarității. De Revoluția franceză, cum vă amintiți mult, aceste principii au enunțat așa. Liberté, egalité, fraternité. Fraternité era pentru solidaritate. E bine, o societate liberală funcționează numai dacă este echilibru de aceste principii. Și asta, spre aceste lucruri, vreau să atrag atenția. Adică partea care nu funcționează deloc într-o societate, cum este societatea românească actuală, și care constituie un punct mai slab și a multor democrații liberale și constituie un criteriu pentru a le clasifica și așa una pe o scară parte. Este măsura în care o societate realizează egalitatea șanse. Ăsta este lucru cel mai important pentru a caracteriza, după părerea mea, o societate și apropierea ei de acest model ideal care este societatea liberală. Și anume, ce înseamnă egalitatea șanse? Păi înseamnă, în esență, doar lucruri. Acces la instrucție și acces la sănătate. Pentru că de asta depinde viitorul unei societăți. E bine, din punctul ăsta de vedere,
Noi putem constata că există un foarte mare decalaj între principiile enunțate și aprobate, așa, și practica efectivă. Nu poți să ai o democrație decât cu dacă ai cetățeni. Și după părerea mea, dacă ați dori să zicem care sunt determinările de bază a cetățeanului, noi zicem două, foarte simplu. Și asta poate să înțeleagă toată lumea. Să trăiască din muncă cinstită și să aibă o mică vesuție. Deci dacă această condiție și efortul nu este îndreptat în această direcție, atunci apar toate lucrurile astea negative despre care a vorbit foarte convingător Mihail Amilor. Și închei spunând numai că mi-a atras atenția răspunsurile reale la întrebările cu privire la religie, în care unii 90% se declară religioși, 90 și ceva la sută, dar cei care cred în Dumnezeu sunt 70 și ceva la sută.